Bună și bine ați venit într-o nouă zi de vlog. O să încep vlogul cu părul ăsta și după aia pe la 4 o să mă duc să mă tund, deci o să termin cu altă tunsoare. Dar, bineînțeles că n-am mai reușit să filmez. Vineri am fost cu Ruxin la un restaurant, ziua fetelor a fost. O să vă inserez două imagini, că nu știu dacă am făcut poze la mai mult. Dar da, vineri doar am pictat și am fost cu ea, apoi sâmbătă a fost o zi din aceea care nu depinde de mine și atunci a trebuit să iau ca atare și ieri a trebuit să mă recuperez după ziua de sâmbătă, deci a fost extraordinar. Nu știu de ce, m-am simțit foarte rău ieri. Dar astăzi vreau să fac videoclipul acesta, nu va fi un daily vlog, pentru că asta este. Trebuie să luăm zilele așa cum sunt. Însă astăzi vreau să fac o lucrare pe CD-ul acesta pe care l-am găsit acasă și este un disc din acela de vinil și sincer nu știu exact cum o să-l folosesc, dar am fost la Mandarin tot vineri și am mai luat chestii din astea. Sunt, o să-l și desfac cu voi, am două astfel de metale din astea și mi-am căutat, știam că am niște iarbă pe care o luasem de la Jumbo, dar nu mai găsesc sub nicio formă, așa că o să folosesc altceva, o să văd ce. Sunt curioasă cum sunt de... Se pot îndoi chestiile astea, nu sunt chiar atât de groase și sunt multicolore, sper că și vedeți, arăt ce trebuie. Ok, o să le scot din pungă și astăzi vreau să și pictez, pentru că sunt destul de în urmă cu lucrarea aceea, n-am mai făcut absolut nimic și vreau să fac și videoclipul acesta, vreau să fac foarte multe astăzi. O să văd și cât pot face din tot ce îmi propun. Că asta este. Mi-am adus tempera, cred că e tempera, ce am aici. Și mi-ați mai spus în comentarii că acoperă mult mai bine decât acrilicele acelea de la Pepco. Așa arată o foaie din asta, folie din aceasta. Este destul de subțire, dar este metalică și este și verde. Iar pe partea cealaltă toate sunt așa. Mai puțin asta, care e și pe o parte și pe alta argintie. Iar restul sunt albastre. Și asta este aurie și pe o parte și pe cealaltă. Cred că cu acest disc de vinil ar merge un auriu sau argintiu acesta. Oricum eu o să dau să intervin cu tempera aceea, deci indiferent ce voi folosi și nu voi folosi decât foarte puțin. Acum sper să îmi taie foarfeca. Nu știu exact cum vreau să fie, așa că o să întorc camera și o să vedem ce folosim. Sper că într-o jumătate de oră reușesc să fac destul de mult. Acum cu ce o să lipesc eu chestia asta, că nu cred că se va lipi cu mare lucru. O să încerc cu super glue ăsta, super craft glue. Și ar fi fain dacă aș avea un stencil, dar nu am. Să decupez într-o anumită formă, eu știu, de cheie, sol sau ceva. Mi-am adus aminte că în dosarele acelea de stickere am chestiile astea.
pe care le-am luat tot de la Mandarin și cred că unele din ele se potrivesc pentru ceea ce mi-am propus. Am și tatuajele acestea și am găsit și fluturii aceștia care cred că sunt mai ok decât ceea ce alesesem eu inițial. Am scos și stickerele acestea, nu știu dacă o să le folosesc, dar mi-am adus aminte că am, sper că vedeți, aceste cartoane care sunt cu note muzicale și pe care vreau să le folosesc pentru BTS, dar mă gândesc că aș putea să decupez din metal astfel de note muzicale. Și o să scot una și de aici și cred că o voi folosi pe aceasta pentru a o pune pe discul acesta și restul o să văd ce idee am cu folia aceasta de metal. Okay. Așa arată și mă gândesc că să scot asta de aici, să fac pe această folie, să încerc să dau o formă după această notă muzicală. Cred că mi-ar trebui un creion. Mi-am pus materialul acesta de tăiat de desubt ca să fiu sigură că nu tai masa și nu știu dacă merge cu acest cutter. Am cutterul ăsta care taie orice, sincer, dar nu știu dacă sunt eu cu atâta dexteritate să pot tăia. Exact cum am zis. Am decupat doar două pentru că CD-ul acesta este destul de mic, așa că ăsta mi s-a părut mult mai mare și încărca dacă pun atât de multe chestii, dar o să văd cum le așez. Însă la început aș vrea să colorez acest DVD, CD sau ce e, disc, și nu știu exact ce o să fac. Aș vrea așa o culoare spre vintage. Cred că un albastru ultramarin și un roșu sau verde. O să văd ce mai combin. Am folosit o singură dată aceste culori. S-a stricat ăsta sau? Ia, priviți! În fine. Sunt curioasă ce va ieși. Am și niște poze. Mi-am salvat.
dar nu știu cât vedeți. Nici cu lumină nu merge. Dar nu știu dacă folosesc pozele. Am și poza aceasta. O să văd. Chestia asta ar merge, că e așa vintage. Îmi dă un aer de Brigitte Bardot, cred că e. Chiar Brigitte Bardot e. Și poate ar fi ok să folosesc pe undeva. O să văd. Am și o chestie din asta. O hârtie din asta de când exista Bancorex-ul. Mă gândesc că o să folosesc și chestia asta. Și o să văd ce mai folosesc, metale și alte chestii. Nu știu cât vedeți, nu am dat peste tot. Am lăsat și să se vadă și faptul că este un vinil. O să las să se usuce și o să colorez formele acestea de note muzicale, dar văd că nu prinde deloc chestia asta. Da. Și am și cheia asta. Speram să prindă cât de cât. Place cum iese cu mărou ăsta. Până se usucă chestiile astea, o să caut niște nasturi pe care, sincer, nu prea vreau să-i colorez. Și aș vrea să fie așa puțin spre vintage. Oh, și acesta. Așa puțin spre crem. O să aleg mai mult și apoi o să văd ce folosesc. Nu cred că aș vrea chestia aia. Am și o peniță. Am șurubul acesta, dar nu o să-l folosesc. Cred că mai am unele chestii. N-aș vrea să combin auriu cu argintiu, așa că aș vrea să păstrez totuși. De asta am și colorat chestiile alea, ca să fie aduse cât de cât înspre, să aibă așa o unitate.
Asta are auriu, nu știu cât vedeți, dar are auriu pe deasupra. Da, e un nasture într-o chestie. Da, cred că mi-ajung nasturii aceștia și mai aveam unele chestii pe care le scosesem. Frunze, dar nu vreau frunze. Nu. O să folosesc și cifrele acestea, cel puțin una din ele, 25 cred că scrie. Chiar dacă e cu argintiu, o să dau cu puțin maro și o să le fac să meargă. Am și florile acestea și cred că o să le folosesc și pe ele, sunt pe auriu. Și am frunze, dar nu știu dacă vreau să folosesc frunzele. Cred că mi-ajunge și vreau să mai folosesc și șervețele acestea de la pachetelele, de la pliculețele de ceai, pentru că au așa un aer de vintage. Și am și cutia aceasta cu tot felul de cuie și sârmă din aceasta și tot felul de agățători pe care am folosit-o și în lucrarea trecută și mă gândesc să folosesc și chestiile astea. Mă duc la tuns și mă întorc să continui ce am început. Sper să nu dureze mult. Ieri, până la urmă, n-am mai reușit să filmez. N-am mai avut forță, dar nu știu cât vedeți, am pus ceva culoare pe acest disc, pe lângă ce pusesem și am lăsat să se usuce, însă e foarte ciudat că unele culori par așa lipicioase și ca și cum nu s-au uscat. Acum eu o să intervin oricum peste. Da. Ieri n-am mai reușit. Astăzi sper să termin chestia asta. Și mâine așa să merg în Jumbo. Așa că o să veniți cu mine să vedem. Pentru că pentru lucrarea cealaltă aș vrea să iau iarbă din aceea artificială. Și din păcate am crezut că Anda, nu știu pe unde am pus-o. Sau dacă am avut și am dat-o sau nu știu ce am făcut. Vreau să folosesc și chestia asta. Și am pasta aceasta de structură. Nu am un cuțit din acela de pictură, dar o să folosesc un cuțit normal și vreau să pun câteva tușe pe chestia asta. Și am și hârtiile acestea muzicale. Dacă ați avea ceva, dacă aveți ceva în genul CD-urilor de muzică sau ceea ce aveam pentru calculator, ați putea face ceva de genul ăsta. Cred că e și frumos cu mai multe CD-uri din acelea puse random pe o pânză. Cred că am așa ceva. Niște CD-uri din acelea care nu mai pot fi folosite cu jocuri de vechi sau... Nu. Și o să fac o lucrare din aia. Dar... Da, mâine merg în Jumbo să vedem ce găsim pe acolo și ce chestii de primăvară. Oricum mai vreau să iau flori, nimic. Nu mai vreau să iau nimic. De fapt că am foarte multe și trebuie să le folosesc, că deja mă invadează chestiile astea. Da, o să întorc camera și
o să termin chestia asta. Eu oricum ora 5. În caz că aveați dubii. Mi-am tăiat și eu o bucată din asta de sac, nu știu dacă o voi folosi, dar am tăiat-o pentru orice eventualitate. O să pun o pastă din asta de structură acum. Sper să fie ok cea pe care am ales-o. Pentru că, din păcate, s-a întărit nefolosind-o. Dar nu vreau să pun oricum pe porțiune mare. Nu iese nimic. Am adus pasta asta granulată, cealaltă fină, văd că s-a întărit mult mai mult decât trebuie. Mai pus apă peste ea, dar o să văd dacă își revine. Acum ar trebui să pun pe o altă parte sau o și întorc. Să vedem ce iese. Nu a ieșit ce mi-am dorit, dar asta este. Să mai încerc cu asta că... Da. Așa ceva vroiam. Îmi pare rău că am prins asta pentru că vroiam să mai pun niște straturi, dar asta e. Vreau să lipesc și chestiile astea de la șervețele, de la, Doamne, de la ceaiuri, vreau să zic. Și o să le lipesc peste, însă acum sper să și reziste pe materialul ăsta. Experimentăm, că n-am mai făcut nici eu așa ceva. Da, sper să fie ok. Aș vrea un șervețel așa mai texturat.
Vreau să incorporez și poza asta, dar după cum ați văzut am mai tăiat încă o chestie din asta. Mă gândesc dacă o să o pun sau nu, pentru că vreau să pun chestia asta aici. Mi se pare interesantă și poziția și na, e o vedetă mai de demult, dar cred că dă un vibe așa, se inspiră muzică, mă gândesc. Acum nu știu exact cum o să pun eu chestiile astea, dar o să vedem. Însă s-a uscat cât de cât șervețelele acestea. Sper să vedeți că trebuie să aprind lumina. Și mă gândesc să folosesc culoarea aceasta turcoaz și să pun puțină culoare aici. Cred că aș pune, deja am auriu acesta cu o tentă de mov și marouri și parcă aș vrea puțină culoare, dar nu foarte multă și cred că ar merge cu turcoazul acesta. Am și cifrele acestea, însă nu știu dacă le voi mai pune, o să văd, că am destul de multe chestii, dar vedem ce iese. Nu merge să transfer tatuajele acestea, cred că trebuie dat cu ceva să pun sau ceva, nu știu. Nu am acum timp și chef să citesc cum se face, oricum o să văd.
O să pun și o agățătoare și o să o pun undeva mai jos, pentru că mă gândesc că ar fi ok dacă ața ar fi mai scurtă și nu s-ar vedea. Acum faceți cum credeți. Dacă considerați că e mai ok să se vadă ața, pe mine e ok cum vrea fiecare. Ok. Lipiciul acesta devine transparent, așa că mâine o să vă arăt cum arată cu lipiciul uscat. Dar așa arată de aproape. Din păcate nu se prea vede din cauza luminii. Dar sincer îmi place foarte mult cum e și nu mă așteptam să iasă așa. La început când am pus chestiile astea nu mă prea încânta, dar apoi rămăsese chestia asta nepusă și era așa cam ca în perete. Scoate într-un fel în evidență tot ansamblul acesta cu nasture și chestia asta de metal. Cheia am pus-o pentru că aici e cheia sol și m-am gândit că ok ar fi ok pe această cheie sol și m-am gândit așa ca o poveste cu ce inspiră muzica, păsărelele care ne aduc muzică și practic toată viața noastră este înconjurată de muzică și de artă, de ce nu? Așa arată. Și pe spate i-am pus și agățătoarea, așa că poate fi și alternată. Sincer îmi place foarte mult cum a ieșit și la început vreau să folosesc mai multe culori din astea mai tari, cu roșu sau ceva, dar mă bucur că nu am folosit. Nu prea se vede chiar foarte bine pentru că nu e lumina cum trebuie, dar o să vi-l arăt și mâine. După cum știți, v-am cam văduvit în ultima perioadă de videoclipuri, așa că până plec la Pitești o să încerc să fac zilnic, să vedem și cât îmi iese. O să mă apuc să editez videoclipul, să-l aveți înainte de ora 12 și mâine o să merg la Jumbo și poate o să și reușesc să scot lucrările acelea, să văd. Eu sper să reușesc să scot lucrările acelea din rame pe care le-am avut în turnul sfatului și să fac un videoclip numai cu ele și să le și postez pe site pentru că deja e primăvară și na, e timpul. Și da, cam atât deocamdată. Mă bucur că am reușit să fac asta. Mai vreau să fac mâine, că de asta merg la Jumbo. Am garnitura asta de chiulasă și cercurile acestea așa repetitive îmi dau impresia de o grădină zen. Și am un Buddha, care nu știu pe unde e, dar e pe aici pe undeva, și o statuie cu capul lui Mihai Viteazu, dar nu știu dacă aia va veni aici, dar Buddha sigur va veni aici și mă gândesc să fac pe chiulasa asta, pe garnitura aceasta, un fel de grădină zen. Însă am nevoie de pietriș, cred că am, dar am nevoie de iarbă din aceea artificială și o să văd ce mai găsesc care să-mi inspire o astfel de grădină. Dar da, mă duce cu gândul la chestia asta și are și chestiile astea și mă gândesc că poate fi atârnată, așa că ar veni, aș face ceva ca un 3D. O să vedem ce iese. Sunt foarte curioasă și eu. Și da, trebuie să fac și chestiile alea, cărțile poștale, deja. A trecut ceva vreme de când am mai făcut.
Dar zilele astea sper să reușesc să fac și sper să lucrez și la lucrarea aceea, că n-am mai făcut nimica, nici la aia. Nu știu ce a fost cu mine. A fost o chestie. Da. Așa că dacă v-a plăcut video, dați un like, un subscribe la canal, m-ar ajuta foarte mult și m-ar motiva să pot să mai fac astfel de videoclipuri. Pentru că, după cum vedeți, motivația e cea care îmi lipsește, așa că dați cu like-ul și cu subscribe-ul și noi ne vedem data viitoare. Pe mâine, de fapt.